criză. Salut, Parodian, ce faci? Dar tu unde ești? Bă, da, fii atent. Dacă era ceva urgent, dacă ne atacau rușii, te-am căutat astăzi la ora 1. E ora 7 acum. Era cu armatele, era pe Care 7? Care 8? Hai mă, când te sună... Ora Moscovei. Bă, România. Ce palat, mă? Ce palat? Băsescu. Oricum mâine dimineața fac rost eu. Ce? Dă-i somăr și ți-l dau. Așa să dăm dracu. Nu stresat deloc. Că am aflat între timp că nu-i despre mine. Că mie mi-au povestit un sondaj mai vechi de-al meu. Zic, ce bine că spuneți. Deci la ce am Trebuie să văzut? liniștești pe el. Trebuie să liniștești pe el să fie relaxat. Nu trebuie să aibă morcov în curcul. De-aia l-am pus pe haki. Păi, și de-aia am zis să plece în Ilfov, ca să n-aibă morcov în cur. Că dacă toată lumea făcea mișto de el, care e 20% în sondaj în București... I made a mistake. I made a mistake because I have eaten. Apucat somacul. Și luăm o pauză 2 ore. Short nap. Deci Johnny ăsta trebuie să fie așa de obraznic în emisiune. Că el minte multă n-are. Mr. Joanna, I fuck you. Spune-le și la dezbaterea asta să ne facă 3 copii la DVD-uri.